bine ați venit! Suntem cu adevărat fericiți că ați ales să fiți alături de noi în această seară, în această frumoasă seară de august. Și ne bucurăm că sunteți deschiși la inițiativa noastră plină de interculturalitate din seara asta. Înainte să dăm drumul acestui minunat spectacol susținut de prietenii noștri din Turcia, aș vrea să vă explic foarte pe scurt contextul în care are loc acest eveniment. Se poate? Așa. Ei bine, cam toată povestea noastră, Alteredu, a început acum câțiva ani, când împreună cu 24 de tineri din Huș, am hotărât că este timpul să dăm tinerelor generații o nouă șansă la a descoperi minunatele experiențe internaționale. Și mulțumesc frumos! Mulțumesc! Și în acest sens, în ultimii câțiva ani, în ultimii 2 ani, ca să fiu mai exactă, au avut loc foarte multe evenimente, proiecte, întâlniri interculturale în care tinerii din Huș au găsit oportunitatea să se dezvolte pe ei și să devină capabili să organizeze astfel de evenimente la care v-am invitat astăzi. În acest context, ei bine, foarte de curând, un proiect a fost aprobat de Comisia Europeană prin programul Tineret în Acțiune, un proiect intitulat Other Voices. Proiectul este organizat de Asociația Grup Rhythm Mania din Turcia, iar Alteredu, asociația noastră, este partener în acest proiect. Bucurie pe care am simțit-o noi ca organizație, când în organizarea... Când în organizarea acestui eveniment am căutat sprijin în orașul nostru și am descoperit cât de deschiși sunt oamenii la astfel de inițiative ale tinerilor și cât de mult ei prețuiesc implicarea noastră în activități internaționale și în activități care presupun descoperirea altor culturi și descoperirea de zi. Și în această idee aș vrea, înainte de toate, să le mulțumesc tuturor membrilor Asociației Alteredu, care au avut foarte mult pentru organizarea spectacolului. Și aș vrea să felicităm pentru deschidere și să mulțumim mai ales partenerilor noștri care s-au implicat foarte mult în organizarea evenimentului, în principal Cercul Militar din Bucava. Casei de Cultură din Huș, și sponsorilor, bineînțeles, care ne-au ajutat de la început până la final să rămână. Pe la noi și ne bucurăm totodată că am avut parte de susținere atât financiară cât și în ceea ce privește resursele umane. Foarte multe nu am să vă spun, voi preda ștafeta colegului nostru din Turcia, Volkan Kar. Mulțumesc frumos! Bună seara, oameni dragi! Hello, Hushi. Hello, beautiful people. Ok, cred că ați înțeles că iubește oamenii minunați pe care i-am întâlnit presupun. We bring you to love from Adana, Turkey. Este din Turcia. We are here for, as you know, our European Union Young Democracy Project, Others Voice. Ok, ei au venit aici cu proiectul Other Voice, organizat prin proiect de democrație participativă. Our project is about against to discrimination. Okay. We want to peace at all over the world. We believe all people is equal at all over the world. Ok. Proiectul se bazează, combate discriminarea prin muzică, pe scurt.
this evening you will watch our Group Ritimania, and you will watch Turkish traditional concert and some popular songs also. Ok, vor prezenta câteva cântece tradiționale. Și atât. I hope you will like it. Sperăm să vă placă. And lastly, I want to say my special thanks, Mulțumiri speciale. Miss Octavia Adam and Domnule her friends, all of her friends, really, from my heart. din suflet mulțumiri tuturor prietenilor. Thank you.
vă anunțe astfel că urmează o nouă serie de cântece, un alt tip de cântece, la care vă invităm de asemenea să fiți martori, dacă vă doriți. Așa că să continue spectacolul! finalul pe care l-am pronunțat greșit de 2 ori în seara asta. Am ajuns și la el. Vă mulțumim mult pentru prezență, le mulțumim mult oaspeților noștri și frumoși și talentați ne-au făcut atmosfera astăzi. Haideți să mai aplaudăm o dată, vă rog, din suflet, felicitări! Congratulations! You were really great! Vă așteptăm cu mult drag și mâine seară pentru, să zicem așa, replica noastră a românilor. Mâine seară vom prezenta noi tradiții, noi talente de ale noastre, de ale românilor. Vă așteptăm un număr la fel de mare sau poate chiar mai mare, să ne distrăm noi și să le arătăm și noi cum poporul nostru știe să își valorifice tradițiile.
Și acum aș vrea să invităm un prieten care știe să vorbească limba turcă și am vrea să le mulțumesc oaspeților noștri pentru spectacolul din seara asta. Teşekkür ederim. Grup için arkadaş alter edu. Scuze. Cercul militar var bir tane artist turc. Bârhuș. Hepsi. Iar în akşam biz David aynı saat 19 bir de sever. Teşekkür ederim. Și câteva momente, dacă mai aveți răbdarea necesară, domnul Gerasim, din partea Cercului Militar, partenerul nostru principal, ar vrea să le ofere fetelor din asociația turcă câte un buchet de flori pentru frumoasa reprezentație din seara asta.